Salut, sunt Ana și sunt voluntar în cadrul proiectului My Story. Tante Lica, așa cum este numită de cei apropiați, este o femeie a cărei viață este sinonimă cu munca. Să urmărim împreună câteva câmpei ale acestui destin. Copilării, cum să vă spun, nu ca acum copii. Noi ne jucam, Cum vă jucați? ieșeam seara pe stradă, că stăteam la stradă, n-aveam în... Mama mea făcea câte un cuptor de plăcinte, mâncam plăcinte, vineau toți copiii, se adunau. Erau copii mulți pe strada aceea. Stau de la gară, o leacă mai încoace, mai departe de gară. Se cheamă Munteni la noi. Vine, acum e duminica, trecea, de-abia așteptam să vii Paștele, să vii Crăciunul, ca să ne facă câte ceva. Dar dura mult, Doamnă, de ce dura atunci așa de mult? Și acum, uite, vă spun, mâine marți, la mine gata, toată săptămâna e trecută, vine duminica. De ce trece așa de repede acum? Că atunci era foarte greu trecea. Nici eu, nici soțul meu n-am. Părinții au murit în război, în 44. Un frate de-al lui mama mea atunci a murit în război. Vă amintiți vremea aceea a războiului, cum era? Ei, mi-amintesc, au venit rușii, au intrat cu cai în casă, noi am ieșit afară din casă. Eu legată, bunicul meu avea cuza și cuzoaia așa pe două tablouri și la mijloc o oglindă așa în camera unde se ține curat. Lega caia acolo. Și la noi au venit rușii, știți când? În ziua de floriri. Și aveam coșaca cu ou, cu este beci. Avea bunicul meu până acolo am stat cu bunicul și cu mama mea la ei și avea butoi cu vin, avea brieci adânc cu 20 ceva de scări. Și au intrat. Au dat afară tot. Dar eu țin minte că nu au fost și regele, Doamne. Fost la mine. Acolo la Cotnari? La Hârlău, da. El a venit frumos. Da, eu l-am văzut când, care rege? Regele Mihai. Eram orchel, calari pe un cal alb și de unde v-a aștepta nepotul la Peco acolo, până în oraș era numai și pe o parte și pe alta puse covoare și l-am primit. Dar era tânăr, frumos, nu. Eu mai degrabă dacă era el, poate, Doamnă, eu zic așa, poate nu se strâcă atâta în țara asta. Cât învățam noi atunci, și credeți, exact așa cum să învăța, Doamnă, dar învățam. Crezi, tare, când veneam de la școală, ne mai dădea voi du-te cu porcii, du-te cu vacile, du-te cu caie, du-te cu boi. Nu a fost chiar așa de ușor. Cu ce s-a ocupat soțul nostru? El era mecanic auto. Utilaje grele. Dar era rău, domnul, pe 56, 57, 58. Vinea săracul, a fost gerul, nu ca acum, dacă eu leacă frig, vai, gata, nu știu ce. Când punea mâna pe chei, rămânea pielea pe chei. Hai că lucra numai afară. Eu n-am avut un minut concediu medical. Sau sunt eu, nu. Atât când am avut cu nea civilă cu fata și nuntă, atât. Noi n-am avut, nici bărbatul meu, nici eu n-am. Nu ne-a plăcut, Doamnă, să... Ce făceai acasă, Doamnă? Ce să fac acasă? Pământul luase de acum colectivul, unde să mă duc să muncesc? Duceam dimineața, eu am intrat în păcurat, din păcurat și până ce am ieșit la pensie, nu m-am încuiat sectorul și l-am descuiat. Și ajungeați la 5 la serviciu. Da, sigur. Și cum era ziua de muncă? Intram în sector, mă așezam la mașină și lucram. Dar nu eram naivi, era, dacă întârziam un minut, sărea cu gura pe tine, fete.
Fiecare vrea să muncească, să câștige în bani. În confecție au fost multe fete. În toată, v-am spus, 15.000 de oameni au fost. Așa, toată lumea spune, chiar așa, nu știu. Păi era combinatul, tricotatul, finisajul, vopsitoria, croitul, confecția. Câte nu erau? Erau multe. Păi până și ieșea un produs de acolo, dura. Materia primă doar de acolo ieșea. Beam cafea, credeți că era rău? Nu era rău. Beam câte o cafea, aveam fete care erau la capă de agregat, mai făceam cafea, mai beam câte o cafea, mai stăteam, dar și credeți. Chiar ne lua capul, nu ne lua. Nu. Eu am dus-o foarte bine. Dar toate fetele au dus-o. Uite, acum mă întâlnesc săracele fete, că sunt mai tineri, doamnă, n-au unde să lucrez, stau acasă. Aici să intram, intram pe acolo prin patul și veneam pe aleea asta și intram aici era la etajul 3. Uite, la geamul ceala, unde e cartonul ceala, acolo am lucrat. Este confecția aici, de care mai lucrează, altceva nu mai este nimic, doamnă. S-a făcut Victoria Ostrăcatu, țăsătura Ostrăcatu. Unde lucrează? Tineretul ăsta unde vrea? Doar n-a să fie toți funcționari, toți învățați, toți ingineri. Nu să mai fie și un muncitor să muncească, să producă ceva. Dacă nu produci nimic, și de unde vrei să ai? Intrai la mașină, era agregatul și pe o parte și pe alta. Pe partea asta era mașină de cusut, partea asta elasticul. Erau fel de mașini. Iuberdec, multe fel, care făcea, uite, cum e la doamna acolo, uite. Asta mergeam la Iuberdec, băga materialul. Surfilat, la încheiat, erau la împachetat, la sortat, credeți că mergea pe multe mâini marfa asta. Adică, și câți erau membri de partid? Erau toate, dar eu n-am fost. L-ați fost? De ce? Serios? Și de ce n-ați fost? N-am, Uite, nu v-am întrebat niciodată. n-am. Și de ce n-ați vrut? Am zis, pentru să dau lor banii, cotizația. Dar nu v-au obligat. E, m-a obligat, n-am. Mi-a spus că nu vreau. Și nu s-a supărat, nu zis Da, nimic? și super. Că nu vreți. Eu am și acum, vreți să mă credeți, eu carnetul de partid al lui bărbatul le am și acum. El a fost membru. A fost. A fost secretar de partid, a fost. A fost și el mai mare. Nu a făcut rău la nimeni. Mie nu mi-a plăcut să mă duc să am ședințe, să lăs marfa, să mă duc să am... Mie mi-a plăcut să stau la mașină să câștig și asta. Mie trebuie să plece din timpul programului la ședințe, că erau ședințe tot timpul. Nu era plătit, normal. Sigur, dacă lucrezi în acord, cum să fie? Eu am lucrat în acord. Cine era mai clangiu mai degrabă să făcea membru. Doamnă, foarte multe, chiar am colegi care mai mult în concedii medicale stăteau. Nu, mie nu mi-a plăcut să stau în concedii. Și atunci la concedii medicale, dacă se lucra în acord, ce îi plătea? Ei, luau salariul de bază, luau. Lua salariul de bază. Se duceau la mare, se duceau la, eu știu pe unde se mai duceau ele. Da, majoritatea în agregatul unde am lucrat eu, agregatul 11, au fost foarte. Am fost toate unite, nu ne-a plăcut să lipsim, să... Dar eu am observat, cei care stau mai mult în concediu medical, aceia are pensii mai mari. Sau, vreți să mă credeți? Cum vine? Nu știu. Ai Pepsi, Cola, știa? Da. Pensii. Dar noi făceam, din socată făceam din vișine, făceam cu apă, și musai trebuia să... Banale n-am văzut, și să spun pe timpul acela, n-am văzut banale. Dar s-a ducea oare? Ați auzit de deținuți politici, ca existând oameni care erau închiși pentru altă părere, pentru că aveau altă părere decât ceea ce era atunci? Nu știu.
N-ați auzit? Am auzit că au fost mulți la canal, da? Da, atunci n-ați auzit nimic de genul ăsta. Dar noi avem grijă la asta. Eu stau și mă gândesc de multe ori, doamna profesor. Pe timpul Ceaușescu s-a auzit atâția morți, atâția. Eu n-am auzit pe timpul lui. Nu se spune? Sau care era treaba? Ce răspuns vă dați la întrebarea asta dumneavoastră? Era, doamnă, eu la 12 noaptea treceam Bahlui pe o punte cu fetele. De la Moldova cât până în Tudor. Nu mi-a ieșit unul înainte să-mi spui du-te încolo. Dar acum titem să mergi pe stradă. Titem să mergi pe stradă. Era rușine, era respect. Să știți că era foarte mult respect. Și frică. Frică era. Acum omori un om și îl lasă liber, în loc să-l închid acolo pe veci. Frică de ce? Întreba Anais. Frică de ce era? Ce credeți? De ce se temeau? E pedeapsă. Era frică, rușine, te închidea. Atunci, dacă vorbeai ceva sau te închidea, nu? Sau dacă omorăi pe cineva, sau dacă făceai ceva, dar acum imediat îți dă drog. Nu-i matale, asta-i treaba. Nu-i soțul meu, nu trăiește asta, care biletul mai mare. Dar vei cu tine, așa, singur, stai în casă. E greu.